Bună ziua, dragilor! Mă bucur că ne revedem. Mulțumesc că urmăriți podcastul Bumerang cu Magda Popescu. Mulțumesc pentru like, mulțumesc pentru subscribe. Tot despre politică și administrație discutăm și de această dată, pentru că suntem în plină campanie electorală și mi se pare important să-i cunoaștem pe cei care, iată, în 9 iunie ne cer votul primar, consilieri local, consilieri județeni, pentru președintele Consiliului Județean, dar și mai important pentru europarlamentare. Nu despre europarlamentare vorbim astăzi, ci despre administrație publică locală și invitatul meu de astăzi este actualul primar al localității Bujoreni, domnul Gângu. Bună ziua! Să rămâinile și mulțumesc de invitație. Cu drag! Noi am tot discutat și am ales să vă fac această invitație și să stăm de vorbă, pentru că dumneavoastră sunteți unul dintre primarii foarte implicați în administrația publică locală, doar dacă mă gândesc la faptul că sunteți președintele Ligii Aleșilor Locali PNL și cred că pe lângă bătaie de cap, muncă, da, este și pasiune și dăruire în același timp. Sigur, dacă acum, nu știu, 15-20 de ani nu vedeam o carieră politică și nu mă gândeam că mi-aș vedea locul în politica vâlceană, acum, așa cum spuneți dumneavoastră, reprezint 47 de edili, primari din județul Vâlcea și sute de consilieri locali, consilieri județeni. Aceasta este funcția pe care o dețin, cea de președinte al Ligii Aleșilor Locale, adică toți cei aleși în urma unor astfel de elecții, că până la urmă toate acolo ajung, în urma votului. Am fost și eu votat președintele Ligii Aleșilor Locale. Este o funcție de reprezentare, dar în același timp cu multe obligații și, aș putea spune, responsabilitate, pentru că orice cuvânt pe care îl spun și votul pe care îl reprezint la fiecare dintre întâlnirile, congrese care se fac la nivelul național, eu îi reprezint pe dâns și prin votul meu. Votul meu trebuie să reprezinte accepțiunile dumnealor și de fiecare dată, după multe discuții, credeți-ne că nu sunt în unanimitate și atunci trebuie să asigur un echilibru. Da, și sunt o voce. Spunea cineva că politica este arta compromisului, eu aș spune că politica este arta negocierii. Așa este, așa este. Și mie mi se pare important și în politică și în viață să-i asculți pe toți, să ții cumva cont de opiniile lor, fie că sunt aceleași ca ale tale, fie că sunt contrare, da? Că trăim totuși într-o societate liberă și în care, deși campania aceasta electorală, și cred că și dumneavoastră ați sesizat chestia aceasta, domnul Lungu, este una agresivă, violentă. Eu cred că lipsește respectul cu desăvârșire. Unii au un alt slogan, eu aș fi pus un slogan în care mi-aș fi dorit mai mult de bun simț. Cred că asta ar fi trebuit. În campanii electorale, mai mult bun simț. Dar cred că tocmai în politica românească este o mare lipsă a acestui bun simț și de aici pornește tot. Cred că toate pornesc până la urmă și de la educație, nu doar agresivitate. Și de la cei 7 ani de acasă. Tocmai. Și dacă tot am ajuns la cei 7 ani de acasă, unde ați petrecut primii 7 ani de viață? Sunt născut la maternitatea de la Horezu. Fac parte dintr-o generație, din generația decrețeilor. Decreței sunteți, da. Da, și părinții mei care au fost numiți prin decret prezidențial la vremea respectivă dascăli în comuna Berbești. Mai departe, tatăl meu a ocupat funcția de secretar al sfatului popular, așa cum era atunci. Deci aveți în la sânge Berbești, chestia tocmai, asta, da. După tatăl meu este astăzi Târgu Gângulești din Berbești, pentru că acolo era fosta comună Slăvești, ulterior rămas satul Slăvești, actual Târgu Gângulești. Pleacă de acolo unde tatăl meu, Dumnezeu să-l odihnească, îmi spunea: am făcut primul târg unde să vină țăranii noștri să aibă loc să-și vândă produsele. Pentru că el spunea: am gândit așa,
Joia țăranii merg cu produsele la Logrești, în partea de Gorj. Vinerea ar putea veni la noi, aici, la Berbești, și sâmbăta un mare târg la Grădiștea, de acolo de unde este tatăl meu de origini, din Grădiștea. Când se întâmplă achiziția aceasta cu târgul? 1956. Da. Mulți ani. Complicată perioadă. Eu am de la tatăl meu documente, diligențe pe care le făceam împreună cu locuitorii de atunci și cu președinta Sfatului Popular, pentru că era o doamnă, când au înființat prima brutărie, când au făcut prima distilărie, unde doreau să-și vândă produsele pe care le făceau, nu doar să-și vândă prunele și produsele pe care le aveau de acolo, vroiau să treacă la o formă mai departe de prelucrare. Și așa au făcut prima distilărie, prima brutărie, pentru că voiau de fapt să-și vândă, să facă și pâine, să vândă mai departe în satele din jur. Așa au început, tatăl meu era tânăr și îmi spunea mereu: tată, eu am purtat prima pereche de pantofi, învățător fiind și ulterior secretar de sfat, până la 36 de ani n-am avut pantofi de piele în picioare. Pentru că nu aveam timp, îi toceam făcând drumuri, zeci de drumuri, pe la toate conducerile de atunci. Și revenind la câte a făcut tatăl meu, multe, pentru localitatea de unde ne tragem, pot spune că în 2016, când m-am dus să candidez prima dată și fiind căutat atunci după incidentele care au fost la Bujoreni cu fosta conducere, cercetată în acel moment și sub control judiciar nu mai putea să participe, urmau alegerile. Eu eram conducător la o entitate privată, pentru că eu până în 2016 am lucrat privat. Au venit după mine niște prieteni de aici din Râmnic și mi-au spus: tu trebuie să vii să candidezi, că în momentul acesta este o oportunitate. La anii 2016. Și la ce localitate să candidezi? La Bujoreni. Bun. Și atunci am venit să candidez de primar, dar nu am venit să candidez până nu m-am dus la tatăl meu să-l întreb. Și l-am întrebat: tată, dacă la dumneavoastră ar veni astăzi cineva să vă invite să candidați, nu contează partidul, dar informația era așa: să candidez de la un partid mare, zice, unde și un sac de cartofi va porni de la 20%. De acolo va începe valoarea ta. Atunci eu n-am știut ce înseamnă, pentru că nu făceam așa o politică, îmi vedeam de treburile mele și de business-urile mele, ca și antreprenor. Dar m-am dus să-l întreb pe tata: tată, tu ai candidat dacă ai fi în locul meu? Iar tatăl meu mi-a spus ceva pe care l-aș da sfat și altora și l-am dat și eu copiilor mei. Tată, dacă vrei să rămână ceva după numele tău, du-te. Dacă nu, stai ca toată lumea, ține-ți servici, ieși la pensie și rămâi un bun cetățean. Dar nu un bun edil. Treaba asta pe mine m-a ambiționat și am zis: bun, înseamnă că trebuie să-i demonstrez tatălui meu, că atunci a scos bibliorafturi așa cum punea dânsul deoparte și mi-a spus: uite, eu am făcut prima brutărie, eu am făcut prima distilărie, eu am făcut primul magazin sătesc. Înseamnă că nimic nu este întâmplător, corect, domnule Gângu. Iată, aveți în familie acest spirit și antreprenorial, dar și în administrație, cum s-o numia, de toate felurile, că nu mai contează. Bun, deci copilăria la Berbești, așa cum ați spus, mai departe. Am ajuns... E clar că n-ați rămas în Berbești. Da, am ajuns în 2003. Fratele meu a făcut o achiziție la Bujoreni, fostele ateliere ale domnului Trandafir, fostul director de la CPL, și fratele meu m-a sunat și a zis: vino, tu ești inginer, tu știi mai bine ce trebuie făcut, el fiind profesor, vino alături de mine și ajută-mă să facem o fabrică de mobilă. Atunci mă gândeam: bine, dar eu nu știu mobilă, nu știu să fac acest lucru. Și a zis: n-ar nimic, că sigur învățăm noi dacă nu știm ceva. El, având un alt business mare cu produse petroliere și alte lucruri, așa am ajuns la Bujoreni. Și am început să mă ocup. Am început să învăț despre lemne, despre cherestea, am început să continui construcții, așa am construit și am investit
În 3 ani, aproape 27 de miliarde în acea perioadă. Bani mulți. Lei vechi, da, în acea perioadă. Ajunsesem la un moment dat, aveam 92 de angajați, recuperasem destul de mulți dintre foștii specialiști de la CPL, oameni foarte bine pregătiți, oameni buni, profesioniști, dar care nu se mai regăseau în business-urile locale. Și atunci am reușit să ajung acolo, eu fiind și director, și constructor, și șofer, și manipulant pe buldo-excavator adică mă mutasem acolo, într-o cameră, și timp de 3 ani n-am plecat de acolo la familie decât de Crăciun și de Anul Nou. Pentru că, în general, acolo unde mă implic, așa cum am făcut și la primărie, acolo stau până când lucrurile pornesc și merg pe un făgaș așa cum trebuie. Prima dumneavoastră, să zicem, interacțiune cu politica a apărut în 2008, când ați fost ales consilier local pe listele PDL. Acolo PDL. am ajuns, fostul PDL. De fapt, eu am crezut atunci în Stolojan. Mai departe de, sigur, experiența tatălui dumneavoastră, ce v-a împins către politică? Nevoia de a schimba ceva? Vi se părea că mediul antreprenorial și legislația în domeniul economic era una greoaie pentru oamenii de afaceri și v-ați gândit, dacă intru în politică, schimb ceva? Sau ce v-a determinat să intrați în politică? Faptul că mi se părea atât de greoi să ia decizii în a schimba și a face lucruri în favoarea cetățenilor. Și a zis, mă duc eu să le iau mai repede. Să știți că așa am crezut că voi schimba multe, în sensul în care prima mea interacțiune cu primăria de la Bujoreni a fost când am vrut să ne creăm o rețea de medie tensiune pentru a alimenta fabrica cu energie electrică. Și tot încercam și spuneam că vrem să concesionăm, adică sau să ne dea o aprobare, să putem instala cei 11 stâlpi de medie tensiune care aduceau rețeaua la fabrică. Noi aveam mari probleme cu energia electrică. Și era atât de greoi, părea că fiecare trebuie să stai, să le iei ceva, să le oferi ceva, Bine, discutăm săptămâna viitoare, căutați-mă marți, joi. Stați un pic, eu sunt aici, un investitor care am investit în comună, care am niște zeci de angajați, vă dau zi de zi niște bani și am nevoie. Pentru mine business-ul înseamnă zi de zi o afacere pe care eu nu pot spune și spun mai venit săptămâna viitoare, mai veniți luna viitoare. Și atunci a fost prima mea interacțiune cu primăria, dezamăgitoare, după care am încercat să mișc un pic mai repede lucrurile și am crezut eu. Acum, ani distanță, după acea experiență, când dumneavoastră sunteți pe scaunul de primar și când vine un om de afaceri la dumneavoastră și vă spune, domnule, uite, eu am venit, am investit în Bujoreni și am nevoie de... Deschiderea mea este de 100%. Pentru că am fost în locul lor, știu ce înseamnă. Dar cât de repede se mișcă lucrurile? Da, dar măcar eu pot explica. Pentru că anumite proceduri sunt destul de greoaie. Chiar dacă îți dorești. Uite, am o discuție, de exemplu, cu cei de la Diana. Trebuie să-i ajut să rezolvăm problema cu drumul. Drumul pe care trebuie cât de urgent modernizat. Am o problemă, trebuie să o stabilim împreună cu municipiul Râmnicu Vâlcea, trenează de câțiva ani, pentru că acolo trebuie făcut un giratoriu. Trebuie împreună să rezolvăm un acces mult mai facil către zona abator Diana. Ok. Avem un proiect împreună pornit cu municipiul Râmnicu Vâlcea, este aprobat, este dat, doar că... că e chiar la graniță acolo. Da, acolo este granița între municipiu și Bujoreni. Muzeul satului, nu? Da, doar că nu pot eu să am acces la această finanțare. Finanțarea o poate accesa doar municipiul ca lider de proiect, pentru că ADR-urile sunt doar pentru orașe și municipii, nu pentru comune. Am înțeles. Deși noi avem inclusiv și proiectul făcut pe 4 benzi, extindere, giratoriu și toate celelalte acolo, nu pot trece eu mai departe. Adică eu am făcut cât am ajuns, cât a fost în dreptul meu. Mai departe nu mai pot. Sper să treacă și aceste alegeri, să treacă și, nu știu, părerea aceasta cu... Eu zic că e viață și pe alegerile astea. Eu nu clar că este. Nu, nu vorbesc de încrâncenare, pentru că eu am o relație bună, pot cu municipiul, avem proiecte împreună, în general. am putea face mult mai multe. Da. Asta îmi doresc, ca și zona metropolitană pe care eu o visez și care... Da, mai visați. O să se întâmple la un moment dat. Haideți să ne întoarcem la anul de grație 2008.
Așa am ajuns Anul consilier în care local. ați intrat în politică. Da, cu încă 3 colegi. Am intrat în politică, atunci eram privat, nu înțelegeam partea de politică, am crezut că trebuie să învăț și să mă pregătesc și atunci m-am dus să învăț administrație. Și am dat la Facultatea de Drept și Administrație Publică să învăț administrație. Deci ați făcut-o chiar pe bune, ați făcut și studii în sensul acesta. Da, eu niciodată nu mă apuc de ceva dacă nu sunt sigur și dacă nu am și sursa privind adevărul. Totdeauna așa am făcut. Și m-am apucat să învăț administrație. M-am dus la Facultatea de Drept și am început să învăț, ca să știu să fac interpelări, să știu să-mi pregătesc proiecte, să știu să întreb și să cer celorlalți ce nu ofereau. Transparență. Am început primele discuții cu prefectura, am început să cer termene și transparență și de aici am început să... Nu păreați deja dumneavoastră ieși din context? Adică venea dumneavoastră cu aerele de vreau să respectați legea, nu se uita lumea ciudat la dumneavoastră? Ba da, toată lumea la început m-a văzut ca pe un sac de bani. Credea toată lumea, ca și atunci când am ajuns prima dată consilier, zice să luăm... Da, zice zice a venit, acum zice ăsta are bani, acum luăm, îi punem. Într-adevăr, am contribuit la campanie, m-am implicat, n-am spus niciodată nu, dar de aici și până la restul le-am spus, mă confundați, să știți, eu aici am venit să mă implic pentru comunitate, n-am venit să mă implic pentru interese private. Niciodată și nu voi avea vreodată vreun interes privat, interesul comunitar primează. Așadar, ați intrat în politică și în administrație, ați făcut lucrurile ca la carte, v-ați dus la facultate ca să învățați cum să faceți administrație. Foarte bine, felicitări, apoi cred că sunteți unul dintre puținii primari din Vâlcea. Apoi am vrut să învăț proiecte europene, vorbea toată lumea. Da, și am continuat și am făcut un master în management integrat al fondurilor europene în administrația publică. Am această specializare pentru că am vrut să învăț mai departe ce trebuie să fac, să pot să fiu un bun expert în fonduri. Și așa am trecut mai departe. Poate toate aceste lucruri m-au ajutat, deși lucram în privat, să învăț administrație. Bun. Sunteți primar al Comunei Bujoreni, una dintre cele mai importante localități din județul Vâlcea. Foarte multe interese. Limitrof municipiului Râmnicu Vâlcea și sigur că interesele imobiliare sunt mari. Că așa e peste tot. Ideea este următoarea, că știți cu siguranță care sunt problemele din Bujoreni și cred că aveți și soluțiile la ele. Da, cred că cea mai mare speranță sunt fondurile europene, cel puțin pentru mine. Fondurile europene au reușit pe noi să ne ridice. Am înțeles că ați plecat cu ideea de fonduri europene, că nu mai vreau să mai stați cu mâna întinsă la bugetul Corect. de stat. Politică înseamnă să stai la mâna politicului. Dacă faci politică și stai la mâna politicului, vei fi totdeauna o slugă lor. Unii au stat și câte 5 mandate așa. Sunt mulți mai mulți, cred. Sunt mult mai mulți, pentru că primeam sfaturi de la primar care îmi spuneau: tu nu înțelegi cum să faci administrație. Faci un proiect, maxim 2 și doar înainte de alegeri. Poate să te înjure lumea 3 ani jumate, dacă le faci înainte de alegeri, toată lumea a uitat. Bazându-se pe memoria scurtă a românului. Da, să miroase un pic asfalt și n-ai nicio problemă. De-aia eu par sinucigaș. Pentru că eu, în loc să dau drumul la finanțările care le-am pe drumuri, am așteptat să dau drumul la gaze. Și drumurile sunt nemodernizate. Deci dar urmează. Prima problemă a localității Bujoreni și investiție până la urmă primordială pentru această localitate este introducerea de gaze naturale. Este un vis. Anul acesta vom avea o comună cu 7 sate, cu 3600 de hectare, integral racordată la gaz. Ca în 2020 nu exista nici cea mai mică speranță, în 2020 au apărut primele licențe în toate cele 7 sate pe 22 sau 23 decembrie, la sesizarea mea, pentru că am aflat că eram concesionați și dați deoparte din 2005, da, puși deoparte. Urmau să facă dumnealor investițiile când aveau dânsi și chef. Asta a însemnat, nu știu, eu am nimerit într-o localitate cu atât de multe interese pe care nici până ziua de azi nu le-am descoperit, pentru că sunt multe lucruri încă ascunse, dar le vom descoperi în timp, că tocmai de aici apare disperarea
multora dintre partide sau grupurile de interese din județ, cumva înlăturarea lui Gângu, pentru că el niciodată n-a putut fi agățat cu ceva. La ei treaba au mers să, vedeți cum îl dați mai deoparte, că cu ăsta nu se poate aranja nimic. La mine transparența este maximă. La mine nu trebuie să mă cunoască nimeni să ia autorizație de construcție sau să-și ia documente. Sau, nu au nevoie. La mine vin colegii, semnează și au plecat, nici nu mă uit pe ele, pentru că e responsabilitatea lor. Și de aici s-a schimbat un pic așa treaba, când au zis, bun, și ce facem cu ăsta? Că totuși e atipic, e neregulă cu el, nu răspunde la telefoanele în care îi spunem, vezi că avem pe cineva sau avem o treabă. Nu. Și de aici pornesc. Și așa am ajuns prima dată la gaz. Bun. În sensul că am aflat în 2020 că există un contract secretizat în urma unei deplasări private, până la urmă unei audiențe private la ANR, și am aflat pentru prima dată că există un contract de concesiune a comunei secretizat din 2005 și care de atunci și până acum... Statul român. De ce? Nu știu. N-am informația asta pentru că nici până acum n-a fost desecretizat. Ok, dar dumneavoastră ați aflat de contractul ăsta secretizat? Da. Cum? La o cafea. Credeți-mă, cineva care a lucrat înainte la gaz mi-a spus, nici nu știi cum a fost această comună pusă deoparte. Și am zis, ce putem afla? Bă, zice, eu mi-aduc aminte, cred că acum vreo 10 ani s-a întâmplat, sau dacă nu mai mult. Și așa am aflat. Și am zis, uite, da, încerc, printr-o audiență privată, cunosc pe doamna secretar de acolo, mi-a fost colegă de facultate, vorbesc cu ea să vedem dacă putem să ne vedem cu președintele, doar așa să aflăm informația, nu ne va arăta nimeni documentele. Poate nu e bine să vorbesc despre acest lucru, dar așa s-a întâmplat. Despre care președinte vorbiți? Al ANR, al Agenției Naționale de Resurse. Bun. Și după ce ați făcut această muncă de detectiv, practic... Corect, așa. Nu de administrație, pentru că scosesem de 3 ori la licitație și nu se înscria nimeni. Aha. Pentru că partea de energie este așa un pic, o castă... E undeva și așa, pare tenebroasă, cu umbre. Și așa am aflat, așa au apărut primele licențe după ce am făcut sesizare, pentru că atunci am aflat că aveau obligația de a face aceste lucruri, nu le-au făcut, am făcut sesizare și într-o săptămână de urgență s-a întâlnit Comisia Națională și a acordat cele 7 licențe de distribuție a gazelor naturale. Așa a început povestea visul, cu gazele naturale speranța. La Bujoreni. Am depus proiect împreună cu orașul Călimănești, pentru că dumnealor nu întruneau condițiile de finanțare. Am depus proiect de finanțare pe POIM în 2020. Ne-am asociat în un parteneriat și am depus acest proiect, care demarează astăzi, după 4 ani. Avem finanțare împreună cu orașul Călimănești, avem un ADI pentru această finanțare. Comuna Bujoreni va avea aproape 30 de kilometri de rețea nouă și 1628 de branșamente. La gaze naturale. Gaze naturale. Pe lângă cele deja realizate peste 500, pentru că oamenii după ce au aflat că s-a dat drumul și am spus oamenilor, aveți această posibilitate, oamenii n-au mai avut răbdare și au făcut deja solicitări singuri. Și cei care au putut să nu-i coste mult, deja s-au branșat. În momentul ăsta, care este stadiul lucrărilor? Lucrăm pe 3 străzi astăzi. Deci se lucrează efectiv? Efectiv lucrăm, okay. Da. Lucrăm toată comuna până în septembrie va fi gata. Tot ce a spus dumneavoastră? Toate cei aproape 30 de kilometri. Avem pe ultimele ulițe și cătune și pe acolo ducem gaz. Pentru că noi dezvoltăm comuna. În nou PUG extindem cu încă peste 100 de hectare de intravilan. Dăm posibilitatea că vor crește terenurile oamenilor. Eu n-am un metru de teren, n-am niciun interes, că tot le spun. Tot ce am făcut pentru comunitate, comunitatea va crește extraordinar. Și unde locuiți? Primărie? Nu, terenul meu e acasă în curte, dar n-am interesele mele pe care să le dezvolt. Tot altceva. Da. Acum, fiecare om trebuie să aibă și el o locuință, nu? Da, sigur. E firesc să fie așa. Bun, gazele naturale ar fi cea mai importantă, v-ați bătut pentru ea, iată că acum se lucrează efectiv. Mai departe. Imediat după finalizarea rețelei de gaze, vom trece la modernizarea drumurilor. Avem 2 proiecte finanțate. Pentru că trebuie și drumurile reparate. Vă dați seama, dar întâi trebuie să introducem utilitățile. Corect. Și avem 200 de miliarde, 20 de milioane noi, finanțarea pe Anghel Salini, modernizare, drumuri de acces local și pod peste Valea Muiereștii. Creăm o nouă legătură între drumul județean și ieșire la drumul național prin satul Malvârtop.
Și încă o finanțare cu cel mai mare punctaj care l-am luat pe județul Vâlcea, aproape 75 de puncte, pe DR28, încă 7 străzi. Semnăm contractul, suntem deja publicați, declarați eligibili. Canalizare? Canalizarea este o mare durere, avem aproape 15 km pe care am realizat pe AFM. Canalizarea este în proiect și în finanțare la Pavil, care nu mai știm nimic să vă mai spunem. Acolo e nebuloasă. Am vrut să depun acum pe AFM, eram eligibil pentru 20 de milioane, nu am primit acordul operatorului. Și foloseam noi proiectul care era pentru Bujoreni. Dar fără acord nu putem să-l depunem. Deși aveam absolut totul. Puteam să-l depunem. Am echipă de proiecte în primărie cu care de asta ne și mișcăm atât de bine pe proiecte, pentru că noi nu mergem pe finanțările locale. Noi abia facem față la cofinanțările de pe proiectele pe care le luăm. Pentru că gândiți-vă, numai acum am plătit taxa de pornire, de declanșare a lucrărilor la ISC de 1,5 miliarde. Păi ați înțeles cum merg lucrurile, că decât să stai cu mâna întinsă la te mici ce politruc, te duci în finanțare și faci treaba. Nu, așa ca și poveste pare frumoasă. Cred că în realitate e mai complicat de atât. Greu când te uiți cu disperare că nu ai banii de plătit la avize, la cofinanțări, am acum pentru stațiile de încărcare. Și ne-au venit avizele electrice. Și pentru fiecare stație ne trebuie numai avizul de plată către energetic, câte 15.000 de lei. Și se adună, să știți. Și vedeți dumneavoastră, noi nu avem niște bani să-i punem deoparte. Noi plătim din ce încasăm. Dacă, în general, încasările sunt până în martie. În cursul anului, din ce în ce mai puține. Da. După aceea strângi arierate, pentru că dacă nu plătești la timp tot ce înseamnă proiectări, tot ce înseamnă documentații, toate astea nu mai primești din sumele de echilibrare. Noi, mai departe, suntem în general taxați. Nu facem parte dintre cei care sunt agreați la nivel județean și atunci de la noi se mai taie câte 102.000. Și rămânem din ce în ce mai puțini. Și de acolo mai apar probleme. Dar ne descurcăm. În general le rostogolim și noi. Și micile datorii și suntem foarte zgârciți că nu le putem rezolva pe toate. Noi nu dăm contracte decât cele pe care le avem la nivel mare, proiectele mari. În rest, toate ni le facem singuri. Avem 5 muncitori cu care ne facem cât de mult putem din gospodărirea comunei și micile lucrări. În rest, nu ne întindem decât pe marile proiecte, că nu ne putem permite. Avem foarte mulți probleme sociale pe care, gândiți-vă, noi plătim asistenți personali, 35 de persoane pe care statul, nu comuna este comuna este angajatorul, dar nu comuna ar trebui să aibă această responsabilitate, responsabilitatea statului. Responsabilitatea statului este o problemă și o lacună legislativă care trebuie în timp rezolvată. Nu ai de unde, n-am întârziat. Nu poți să pui încărcat administrațiile locale. N-am întârziat o zi niciun salariu în toți anii de când sunt. Pentru că eu cred că persoanele cu adevărat aflate în dificultate nu merită să fie umilite. Corect. Nici o zi. De multe ori am tăiat tot de la investiții, credeți-mă, sau am întârziat salariile de personal din primărie. Dar n-am întârziat la persoanele din dificultate nici măcar o zi. Eu am spus de fiecare dată, știu, părinții mei au trecut prin momente dificile, eu am putut să-i ajut. Dar ce fac cei care nu pot? Așa e, trebuie să fim atenți, mai ales la oamenii care, iată, nu se mai descurcă și până la urmă e dreptul lor legal. Că... Dreptul la viață, să nu-și poată lua un medicament, să nu-și poată asigura traiul zilnic, este greu. Și cred că sunt una dintre puținele comune sau localități din județul Vâlcea care n-a întârziat nicio zi. Niciodată. Da. Domnule Câmpu, de ce ar trebui să vă voteze oamenii din Bujoreni? O întrebare bună. Eu așa mă gândesc. Fiind și în campanie electorală, că mă gândesc că ați început campania, ați început discuțiile cu oameni. Mie mi se pare că cea mai importantă calitate a unui politician în campania electorală este aceea de a asculta. E foarte important să-i asculți pe oameni, pentru că
în timp ce îți exerciți mandatul, poate îți scapă nuanțe, detalii, că timpul e cam același pentru toată lumea. Și nimeni nu e perfect. Categoric, și nu despre asta este vorba. De asta mi se pare că e important să asculți. Să știți că de multe ori și mie mi se spune că sunt destul de tăcut și de ascultător față de alții care sunt mult mai colerici sau mai impulsivi. Asta nu înseamnă că și eu am și eu momentele când mai și răbuvnesc. Sunt tăcut și înghit și ascult, dar câteodată mai și răbuvnesc. Dar doar la nedreptate. Credința pe care eu nu o ascund, sunt un creștin practicant, prin rugăciuni, cred că asta m-a călit de fiecare dată. Și poruncile Domnului cred că ne dau foarte mare smerenie. Cred că asta, poate greșesc, poate un pleonasm, poate e mult prea puternic, dar poruncile Domnului ne obligă să fim ascultători, să ascultăm și să facem ceea ce trebuie. De ce ar trebui să fiu votat? Să revin la întrebarea dumneavoastră. Cred că este un răspuns pe care ar trebui să-l dea fiecare politician. Cred că ar trebui să fie ca un concurs. Concursul ar trebui să zică nu un concurs de minciună, ar trebui să fie un concurs al smereniei, al seriozității și al exemplelor. Cred că am știut să fiu un exemplu de urmat. De fiecare dată, deviza liberală cred că este foarte bună, prin noi înșine. Se poate. Cred că nu poți cere celuilalt ce nu poți face tu. Și tocmai acest lucru spun. Am încercat să fiu cât mai responsabil. Așa cum vă spuneam și acum, poate par sinucigași. În loc să dau drumul să asfaltez drumurile, am apucat să rup toate drumurile, să trag asfalt, să trag gaz. Nu sunteți sinucigași. Aveți bun simț. Înțelegeți că drumurile nu trebuie asfaltate înainte să bagi canalizare și gaz. Asta ține așa de bun simț. Dar să știți că alți colegi au făcut acest lucru și e ok. Că au făcut. Și vor trece acum alegerile mult mai ușor ca mine, poate cu rezultate mult mai bune, cu mai puțini oameni nemulțumiți. Și zice, peste 2-3 ani când le tai iarăși și mă apuc și bag, nu-și va mai aduce aminte nimeni că am și putut să le fac înainte așa și după în etapa a doua. Nu știu, dar eu nu vreau să le fac irresponsabil, în primul rând. Cred că da, cred că sunt o persoană responsabilă, sunt un exemplu de primar responsabil. Încerc să fiu cât mai serios, pentru că eu cred că și asta arată partea în care eu ar trebui să nu fiu în politică. Dar ce să nu sunt un exemplu de politică. Ce vă spun oamenii când stați de vorbă cu ei? Cam atâta răbdare. Credeți-mă, fiecare îmi spune, zice, v-am spus atâtea, n-am crezut că aveți atâta răbdare să mă ascultați. Și zic, bun, și dacă nu v-aș fi ascultat dumneavoastră, ați fi trecut mai departe și ați fi zis, nici ăsta nu mă ascultă. Ba da, vă ascult și îmi notez și caut soluții și răspund la fiecare dintre întrebări, chiar dacă de cele mai multe ori dânsi așteaptă un răspuns acum, rapid. Pentru că... Da, toți așteaptă să bată din palme să se rezolve problema. Nu se poate chiar așa. Au fost învățați ca înainte de alegeri să li se rezolve toate problemele și problemele lor așteptate timp de 4 ani să le rezolve acum. Ceea ce eu le spun, vreți să vă mint? Nu acum se rezolvă. Sau zice, dom'le, când am gazul? Îmi mai iau lemne? Și am început să fac pariuri cu unii dintre dânsi. Și le-am zis, uite, facem un pariu. Păi da, că e important acum cu lemnele de iarnă, că iarna nu-i ca vara și oamenii se aprovizionează de cu vara. Și la unii dintre dânsi care în general sunt un pic mai, nu știu, aș putea spune, mai publici, sunt pe rețele. Da? Nu știu, n-am găsit termenul acum să-mi spun, da? Am zis, facem un pariu. Dacă dumneavoastră, până începe iarna, hai să nu zic sfârșitul septembrie, pentru că poate nu vă branșează la gaz Listrigazul, care nu mai este acolo, trebuie să faceți contractul, dar până a venit iarna, eu vă garantez că aveți dumneavoastră la poartă branșamentul împreună cu conducta, că noi atâta facem, rețeaua. Da, nu conectăm noi la gaz. Da? Eu fac un pariu cu dumneavoastră și am vreo 2 pariuri făcute. Dumneavoastră să-mi dați, nu știu, o limonadă, un ceai, un suc
Și sau eu, dacă nu am dreptate, să vă dau 1000 de euro. Eu mi-asum acest risc. Dumneavoastră vi-l asumați? Și mulți li se pare așa dezarmant. Chiar așa? Da, pentru că eu știu ce vorbesc. Eu știu ceea ce am pus. De asta nu mi teamă. Că nu e o poveste, că este realitatea. Este realitate și mi se pare, bun, meritul este cu siguranță al dumneavoastră și al echipei dumneavoastră, dar mi se pare incredibil că discutăm în anul 2024 despre gaze, domnul Crungu. Așa, la general, dar mă rog, n-avem, ca să nu mai vorbim de DN7, că ce e acolo dezastru. Acel trafic este un coșmar pentru noi. Da. Gândiți-vă, prima Cred dată... că sunteți primii afectați. Prima iarnă a fost pentru noi cel mai mare coșmar, în 2016. Atunci eram viceprimar. Alergam ca un nebun dintr-un sat în altul, pentru că toate satele sunt de-a lungul DN-ului și intrări din DN-ul. DN-ul era blocat de la cap la coadă și nu puteai, alergam cu un buldo excavator să mă duc să eliberez drumurile pentru a merge microbuzul școlar, să ia copiii. Nu aveam nicio șansă. Deci alergam câte 2-3 zile să reușim să deblocăm 2-3 sate. O licioară. O nebunie. Astăzi nu mai. Avem 2 unimoguri, avem buldo excavator, avem tractorul, avem utilajele noastre. Da. Atunci am găsit în contracte de 1,5 miliard care au contracte care asigurau așa zisa desăpezire. Multe. Care nu se făcea niciodată la timp. Se făcea câte și niciodată la timp, pentru că aveau multe alte localități și până ajungeau la noi nu era nimic. Și alergai cu lopata, aveam o camionetă, Doamne, nu vreau să mă gândesc ce chiruri și ce poze încă mai apar pe Facebook când făceam poze, arătam ca în Siberia atunci. Bine, acum s-au mai îmblânzit un pic și zăpezile, numai iernile, dar noi suntem pregătiți oricum. Bun, de fiecare planuri dată. de viitor pentru bujoreni, că așa cum am zis, există viață Drumuri, și după 9 iunie. Sigur. Vreau să avem cea mai frumoasă și mai organizată comună. Vom avea un PUG, așa cum spuneam, se va extinde cu încă peste 100 de hectare. Vom avea o zonă industrială și de servicii pe care am prins-o în acest PUG de aproape 40 de hectare. Dacă reușim să ne aducem... bine zona asta industrială. Ce înseamnă efectiv? Înseamnă că vom pune la dispoziție investitorilor locuri unde să poată să-și ridice. Eu vă spun, am avut investitor care a venit și m-a întrebat, a venit cu cineva din Mexic și vrea să ridice o fabrică. A zis, vreau cel puțin 4 hectare la un loc. N-am avut unde să-i ofer. Pentru că la noi singura zonă industrială este zona abator. Atât. O străduță. Atât mai este. Pentru că să nu uităm, Comuna Bujoreni a fost până aici la Petrom, până la Giratoriu. Actuala stație pe Comol este fostul CAP Bujoreni. Da. Deci corect. Locurile unde s-ar mai fi adus venituri către comună, nu mai este ale comunei. Da. Și atunci noi trebuie să ne reorganizăm. Zona aceasta industrială ne ducem cu ea înspre Călimănești, acolo în zona de servicii, și pregătim și mai departe. Mai avem zone de servicii, zone de turism pe lângă malul Oltului. Chiar am vrea să facem o localitate ca să fie cât mai atractivă. Pe lângă, după ce va porni probabil această autostradă, se va mai regla traficul și cred că vom putea și noi să mergem mai mult cu bicicleta decât să nu mai mergem dintre tiruri. Dumneavoastră, cei din Bujoreni, sunteți cei mai fericiți cu această autostradă, dacă se face, când se face și așa mai departe, pentru că nu vă afectează din punct de vedere economic, ba din contră. Vorba noastră, cred că respirați ușurați cumva, că se decongestionează traficul, pentru că ați văzut că acolo nu trece ziua până să nu se întâmple o nenorocire, din păcate. Noi suntem o zonă periurbană, în definiția legii, așteptam și zona metropolitană pentru că s-au pierdut foarte mulți bani, fonduri europene pe accesarea pe zonele metropolitane, am fi putut face mult mai multe, dar eu prin acest PUG, pentru că rămâne limitat la P+2 și nou PUG, nu vom permite blocuri, vreau să rămâne o zonă rezidențială cât mai selectă, cât mai drăguță. Și aici am mai supărat probabil mulți investitori și înțelegeți aversitatea unora și altora, dar mie nu mi-e teamă de nimic, merg până la capăt, indiferent ce se întâmplă, și doresc să se implice Apele Române și Hidroelectrica în amenajarea celor 2 lacuri, Nordul și Dăiești, să putem să avem o zonă frumoasă și de
Bun, la final, pentru că iată am ajuns și la final, ar trebui, iată, să vă adresați celor care vă votează, unde vă găsesc pe buletinul de vot. Cred că Dumnezeu ne arată locul și cred că și aici am avut noroc. Suntem numărul 1, locul 1 pe buletinul de vot, așa suntem și la primari, și la locale, și la județean, e și locul 1 pe buletinul de vot. Avem multe proiecte, continuăm, vă vom demonstra Deci, că vom candidați fi din partea Partidului Național Liberal, locul 1 pe buletinul de vot și eu sunt convins că vom demonstra că vom fi locul 1 de aici înainte și în județul Vâlcea. Bun. Mult succes în această campanie electorală, cât a mai rămas, și mult succes în continuare. Mulțumesc și aveți încredere că proiectele de la Bujoreni vor merge mai departe împreună cu noi. Doamne ajută!